Spre vânzare seria 4 din anul 2022, mașină personală, într-o completație foarte interesantă. Aici este un mic video pentru cumpărătorul care să vrei să o cumpere și să convingă dacă mașina îi se potrivește sau nu și să vadă câteva detalii și ține despre completație. Un moment tare important și comod este pornirea de la cheie. Pe timp de iarnă sau de vară e foarte comod, o zăvădești în garaj și e respectiv se răcește și se încălzește. Și aici ține culoarea foarte interesantă, fiind albastru perlat. Este un pachet M interior și exterior atât de fabrică pus, deci nu este vreun body kit. Grilele adaptive care se deschid, camerele 360 din completație, farurile LED foarte interesante. Discurile sunt M la 19, M originale, nu sunt chineze sau careva copii, recent recondiționate, deci toate zgârieturile s-au făcut cu diamant, tăierea cu diamant și lăcuit. Discurile de până la fel sunt M originale, cauciucurile au 1000 și ceva de kilometri, tot recent, noi schimbate. Ceea ce ține camerele 360 are în oglinzi, unghiurile moarte pentru atenționare. Mașina este foarte frumoasă și are un aspect foarte agresiv. Întoarce privirile în trafic destul de bine. Se deschide și se închide când sunt câte apropii de ea. Acum ceea ce ține, asta este de stopurile din spate. Difuzorul la fel foarte interesant, sunetul e foarte bun în modul sport. Așa arată și pe partea asta. Tot shadow line-ul este vopsit în negru și aici ține pe partea de trapă. Portbagajul este unul foarte încăpător. Ca completație tot interesant este deschiderea și închiderea de la picior. Da, e fiind grand, are foarte mult loc în portbagaj. Și fix așa se închide cu piciorul. Pe interior toate sticlele sunt originale. Pe interior așa arată salonul, într-o stare foarte bună, cu iluminare atât în spate cât și în față. Toată muzica se aude foarte bine, este de la Harman Kardon. Și aici ține totul în M. E un pic murdar, n-am reușit să o duc la spălătorie. Este meniu în limba română cât și în limba rusă. 47.000 de kilometri în creștere. Ceea ce ține așa, volanul este M cu încălzire. Lumina ambientală care se schimbă. Sunt puse toate hărțile de Europa din anul 2025 în mașină, nu pe CarPlay, dar anume pe mașină. Ceea ce ține din completație are cruise control automat, ține singură distanța. Auto hold-ul, care este foarte comod în trafic, pe frână se apasă și se dă la semafor cutia singură, nu trebuie să ții piciorul pe frână. Ceea ce ține de mașină, luminile ambientale se schimbă în orice culoare, are însă și ceea ce ține gesture control, se schimbă muzica, ceea ce ține sunetul, intensitatea, dar și postul de radio, ceea ce este foarte comod și plăcut. Mașina în linii generale este într-o stare foarte bună, nu are careva defecte, nu are absolut niciun defect tehnic sau de auditiv, totul este într-o stare ideală. Pentru mai multe detalii, sunați!